Sebastian, dacă ești conectat, să-mi spui dacă mă vezi. Daniela Lucaci, dacă mă auzi bine și mă vezi bine, te rog scrie pe chat. Da, deci se pare că e ok. Salutare oameni faini, mă bucur că ne putem vedea, de fapt voi pe mine, la acest prim webinar live din istoria vieții mele. Trebuia să o fac și pe asta. Toată lumea e, e cu live-uri la ora actuală pe Facebook, pentru că normal plictiseala de a sta acasă te împinge la tot felul de lucruri. Acum o să vedem cât de nesăbuită va fi acțiunea mea, dar risc. Mi-am intitulat povestea din seara aceasta Acuarela între plăcere și chin. Și imediat cum am postat la un moment dat pe una din paginile mele, am primit un comentariu despre calea de mijloc, adică oare putem să alegem între plăcere și chin atunci când e vorba de acuarelă? Ei bine, o să mai spun asta și la final, dar o spun încă de la început. Eu cred că nu există în acest caz cale de mijloc, adică ori pictezi din plăcere, ori te chinui. Nu cred că există o combinație între cele două. Cei care ați mai intrat, vă rog să-mi scrieți în chat dacă mă vedeți și mă auziți bine. La mine conexiunea teoretic este foarte bună, nu știu cum este la voi, oricum înregistrez tot ceea ce se întâmplă aici și va rămâne postat pe pagina de Facebook, chiar dacă o să constat că înregistrarea nu este așa cum trebuie și va fi cu întreruperi sau mai știu eu ce. Oricum am o cameră de filmat suplimentară cu care filmez tot și atunci o să urc pe site filmarea din partea cealaltă. Bun, să-i dăm drumul. Eu nu mi-am propus în seara aceasta să vă țin vreo teorie, vreo poveste, după cum spuneam, e vorba de a primi întrebări din partea voastră și de a da răspunsuri atât cât mă pricep, că nu sunt nici eu Mafalda să le știu pe toate și nu mă pricep la toate, dar atât cât mă pricep din experiența mea de 7 ani de acuarelist, 7 ani, mamă cum a trecut timpul. Mi-amintesc de când eram la curs la Thomas Schaller în Spania în 2014, că m-a întrebat el de când pictez și îi spuneam de 9 luni. Și s-a mirat, wow, de 9 luni și ai făcut așa progrese în 9 luni. Ei, dacă acum aș face un curs cu el, nu cred că mi-ar mai zice că am făcut progrese, pentru că mie mi se pare când mă uit la lucrările mele că n-am progresat atât de mult în ultimii 7 ani pe cât am progresat la început. Dar mi-am dat seama ulterior că e un circuit normal sau o traiectorie normală, cum să o numesc, în sensul că sinusoida asta merge exact așa cum apare într-o diagramă. Când ești pe o culme, când faci regrese, apoi iarăși urci și tot așa. Vreau să... Da, se vede, se aude, ok. Mulțumesc tuturor celor care mi-ați scris. Eu derulez acum chatul în jos să văd cine a scris ce a scris. Totul bine, perfect. Ciao, ciao, bună seara. Transmisiunea e bună, sper. Hello, te auzim. Bună inițiativa, foarte modest la ce te referi, Florentina? Bun, deci cum spuneam, sesiunea asta este dedicată întrebărilor voastre și răspunsurilor mele în măsura în care mă pricep să le dau, așa că vă invit să începeți să puneți întrebări. Care sunt bazele picturii în acuarele? Mă întreabă Adina.
ce ar trebui să știm înainte să ne apucăm de treabă? Foarte bună întrebare. Excelent. Și e o provocare pentru mine să răspund la această întrebare, așa că nu o să fac altceva decât să răspund din experiență proprie și să-ți spun ce a însemnat pentru mine pictura în acuarelă, care sunt bazele și ce ar trebui să știm înainte să ne apucăm de treabă. Hai să încep cu partea a doua a întrebării tale. Ce ar trebui să știm înainte de a ne apuca să pictăm în acuarelă? Păi este cât se poate de simplu. Și dacă cumva te-ai abonat la cursul meu gratuit, dacă nu te-ai abonat, fă-o, vei găsi acolo un principiu primar, basic, cel mai perfect principiu dintre toate, primul principiu, este acela de a nu fi zgârcit. Deci cam asta ar trebui să știi în primul rând înainte să te apuci, să nu cumva să crezi că acuarela se întâmplă folosind materiale de proastă calitate și când zic de proastă calitate, înțeleg materialele pe care le găsești la orice librărie. Deci acele pensule cu 2 lei, care nu fac 2 bani, acele culori cu 5 lei, deși culorile Colibri fabricate de Combinatul Fondului Plastic nu sunt chiar așa de rele, și hârtia normal, hârtia ordinară pe care lumea face acuarelă și se miră de ce se îndoaie în toate părțile și se ondulează de nu mai recunoști. Deci ce ar trebui să știm înainte să începem este că nu trebuie să fim zgârciți. Acuarela este, din câte am observat eu, o tehnică destul de costisitoare, în sensul că dacă vrei materiale de calitate, trebuie să faci o minimă investiție. Cât să fie acea minimă investiție? Între 100 și 200 de euro, ca să-ți faci o idee. Și atunci poți să te apuci într-adevăr de o acuarelă serioasă și să lucrezi din start cum lucrează profesioniștii, pentru că dacă lucrezi pe ideea, hai lasă că acum mă antrenez cu materiale proaste și când o să câștig experiență o să mă antrenez cu materiale bune, este ca și cum ai spune că mă apuc de un sport de performanță. Nu știu, uite, Gabi Andrei este aici, ne poate spune că el merge la sală și uh, folosește, folosește și echipament de performanță și are într-adevăr rezultate din punct de vedere fizic. Nu poți să faci performanță stând acasă, antrenându-te, făcând tracțiuni la tocul ușii și, nu știu, ridicând niște lemne, așa, în două mâini, două lemne tăiate din butuc și pe post de greutăți. Adică îți trebuie greutăți pe bune, îți trebuie echipament, îți trebuie îmbrăcăminte, pantofi corespunzători, sport, îmbrăcăminte sport, toate cele necesare astfel încât și să te duci în locul unde trebuie cu un instructor normal care să te învețe pas cu pas cum să îți antrenezi trupul astfel încât să obții performanță. Deci nu poți la tine acasă, făcând așa o educație fizică superficială, să devii culturist, nu? Nici peste noapte și nici în 100 de ani. Dacă faci chestia asta de unul singur după capul tău. Deci îți trebuie materiale bune în primul rând și un instructor. Și atunci cam asta aș spune și referitor la ce m-a întrebat Adina, deci ce ar trebui să știm înainte să ne apucăm de treabă, este că trebuie să nu fim zgârciți și să ne cumpărăm materiale de calitate din primă. Pentru că n-are rost să cheltui de 2 ori. Odată cheltui pe materiale proaste, chipurile, ca să înveți, să te antrenezi, să vezi, Doamne, să-ți îmbunătățești tu performanțele, deși nu va fi deloc așa. Și asta o spun din proprie experiență, pentru că eu am pățit-o, eu mi-am cumpărat materiale proaste și mi-am dat în prima zi seama că nu se poate
fac performanță cu astfel de materiale. Și imediat am căutat pe Google care sunt materialele profesionale pentru pictura în acuarelă și evident că rezultatele au apărut imediat. Care sunt bazele picturii în acuarelă? Păi, acum răspund la partea a doua a întrebării tale. Bazele sunt, în primul rând, să înțelegi ce înseamnă acuarela, cu ce se mănâncă ea, cu alte cuvinte, așa, ca să vorbim metaforic. Deci, pictura în acuarelă, mai întâi, de ce îi spune acuarelă? Pentru că vine de la aqua, nu? Apă. Acuarela folosește multă apă. Deci, dacă vrei să pictezi în acuarelă, atunci nu trebuie să pictezi ca și cum ai picta în ulei sau ca și cum ai picta în acrilice, deși și acrilicele sunt tot pe bază de apă, sau ca și cum ai colora, că am văzut pe unii că fac o acuarelă de zici că e creioane colorate. Aia nu e acuarelă, e un desen colorat cu acuarelă. Deci este o mare diferență între a picta o acuarelă și a lucra cu acuarele. Înțelegeți ideea? Nu-i tot una să faci o acuarelă autentică, de calitate, la nivelul marilor maestri, sau să faci un desen frumos colorat, dar în loc să folosești acrilice sau ulei, să îl colorezi cu acuarele. Sigur că poți să faci acest lucru, dar cumva ți-ai ratat punctul de interes. Deci ți-ai ratat ținta dacă faci așa ceva. În al doilea rând, aș spune că e nevoie de un studiu, sigur, se obține pe parcurs dexteritatea, dar e nevoie de un studiu teoretic pentru a începe să pictezi, fiindcă acuarela are legile ei. Acuarela are mersul ei, nu o poți picta oricum. Sau mă rog, o poți picta oricum, dar îți va ieși o porcărie și nu ăsta este interesul nostru atunci când ne apucăm. Deci cam asta ți-aș spune deocamdată. Dacă mai vine vreo idee, o să revin la întrebarea ta. Este foarte bună întrebarea ta și poate o să fac un subiect special pe tema asta, fiindcă într-adevăr e nevoie să știm aceste lucruri înainte să începem. Salutare, Carol din Veneția. Trecem prin toate și mergem înainte. Păi bineînțeles, dar stăm acasă deocamdată și facem webinarii live. Ok. Mă întreabă Ciprian, unde pot să comand hârtie 100% bumbac, mărimea A3 și să vină prin curier? Păi, mărimea A3 înseamnă un bloc aproximativ de 30 pe 40 de centimetri. Deci, cred că magazinele din România, din București, întreabă și în Timișoara la Complex Art, dacă nu intră pe pagina Profi Art sau la celelalte magazine, Pictor Shop, Mustaș, Magazinul Artiștilor, care mai sunt, Colorit, nu mai știu, da? Intră și vezi ce oferte găsești. Eu, sigur, fiind în colaborare cu Profi Art, îți recomand hârtia Canson, dar dacă vrei ai și variante mai ieftine, nu pot să fiu nesincer și să nu spun că există și așa ceva, deși nu știu acum cum sunt prețurile, mai ales cu nebunia asta pe care o trăim. Vezi și tu pe site ce are fiecare și contactează-i mai întâi să vezi dacă lucrează. Eu, din câte am înțeles, Profi Art cel puțin lucrează. Și dacă cumva Gabriel Vărzan este live, nu știu dacă este sau nu, să intervină și să scrie în chat dacă lucrează și curierul știu că lucrează, deci ați putea să primiți prin curier. Dar atenție, mărimea A3 înseamnă bloc. Eu nu recomand să vă cumpărați blocuri atunci când puteți să vă cumpărați hârtie de 56 pe 76 cm, pe care o puteți tăia în
2 sau în 4 și aveți aproximativ mărimea A3 atunci când o tăiați în 4. Da? E un 28 pe 38, deci aproape cât un A3. Așa că asta ar fi răspunsul la întrebarea ta. Trec mai departe. Mulțumesc, Florentina, pentru comentariu. Mă contactează cineva pe mesaj unde este pagina respectivă. Fata mea, dă-i click pe pagina mea personală. Cineva, haideți ca să nu pierd eu timpul, să intre pe pagina mea la postarea, să intre pe pagina mea de like-uri, deci pe Iovanelo. La postarea cu Acoarela între plăcere și chin peste o oră începem și să răspundă la ultimul comentariu al Elenei. Să o îndrume pe Elena unde să intre, pentru că ea nu înțelege ce înseamnă pagina mea. Pagina mea personală înseamnă pagina mea de prieteni, da? Unde am 4.000 și ceva de prieteni. Aici de unde transmit. Deci să-i răspundă cineva, vă rog. Așa, Daniela Lucaci, tu ești prietenă cu ea. Îndrum-o, te rog. Mergem mai departe. Deci îi mulțumeam Florentinei pentru aprecieri. Hârtia aceea de Xerox, zice Ciprian, ar trebui interzisă prin lege. Da, păi hârtia de Xerox este hârtie pentru Xerox și pentru imprimanta normală pe care o ai acasă. Deci nu faci acoarelă pe ea. Ar trebui mai degrabă făcută o educație și în special vânzătoarelor din librării care habar n-au atunci când te duci să le ceri acoarelă, ele îți oferă aproape întotdeauna și fără excepție goașă. Aproape întotdeauna. Sigur, goașa e tot un fel de acoarelă, este o acoarelă mată, dar așa cum am spus în reclamele pe care le-am făcut la cursul meu gratuit, în România ducem o mare lipsă de educație în ceea ce privește pictura în acoarelă, așa că mă erigez în propovăduitorul acestei tehnici pe plan național și vedem ce o să iasă, că vorba aceea, dacă nu o fac eu, văd că nu o face nimeni și sper ca după ce o fac eu să o facă și alții. Pentru că așa se răspândește dorința și plăcerea de a picta în rândul oamenilor. E foarte interesant, vă fac o paranteză acum, la cursul ăsta gratuit pe care l-am lansat am peste 2500 de abonați și peste 100 de mesaje cu lucrări. Oamenii au pictat după lecțiile pe care le-am oferit gratuit. Apropo, deschid paranteză la paranteză. Astăzi îmi spunea cineva, nu vreau să mă abonez la cursul tău pentru că îmi ceri bani. Hello! Cursul acesta este gratuit, nu cer bani nimănui, vor urma și cursuri cu plată, stați liniștiți. Ultimul pe care l-am făcut în ianuarie a fost cu plată și puteți vedea mărturiile cursantelor mele pe pagina mea. Dar dacă am scris acolo că este curs gratuit, este curs gratuit, nu plătești niciun ban. Primești totul gratis. Sunt câteva lecții pe care eu le ofer, câteva pentru început, pentru că vor mai urma și altele. Așa că abonați-vă, intrați pe iovanelo.ro, băgați-vă adresa de e-mail acolo și veți începe să primiți cursul gratuit dacă cumva nu l-ați primit. Și așa stați în casă acum, n-aveți nimic de făcut, mai ales cei care sunteți la început de drum, vă va prinde foarte bine pentru că și neapărat să citiți și ce am scris acolo, nu doar să vă uitați la video, să și citiți pentru că am oferit material informativ de calitate. Așa, deci despre ce vorbeam? Despre hârtia care ar trebui interzisă, zicea Ciprian. Nu, trebuie făcută educație, da? Și asta facem noi acum. Înainte să te apuci să cumperi materiale de acoarelă, aș recomanda un curs profi, cum fac eu, îmi zice Ciprian, da, perfect, adică eu, Ovidiu.
și apoi să iei decizii. Da, nu neapărat să iei ore de la mine, ci să te informezi. Să te informezi pentru că altfel vei păți ce am pățit eu. Eu nu m-am informat. Eu am plecat cu una dintre cărțile care este aici. Poate pentru data viitoare am să o caut. Acum nu stau să mă uit exact care e. Și am să vă arăt cu ce carte am început eu. Nu e o carte rea, dar nici nu e foarte profesională. Și am început cu materiale proaste, cu pensule de 50 de cenți de la o librărie din Austria, care au lăsat aproape tot părul după prima pensulație. Mi-au lăsat păr în apă, mi-au lăsat păr în culoare și pe hârtie și peste tot, și în mână. Așa că a începe cu materiale proaste înseamnă un drum închis. Despre schiță, mă întreabă Adriana, despre schiță aș vrea să aud. Facem? Da sau nu, depinde, este alegerea ta. Eu la început am făcut, Thomas Schaller, de exemplu, este adeptul, cred că numărul 1 pe plan mondial al schițelor, dar nu a unei schițe făcute doar pe hârtia de acuarelă peste care să pictezi, ci a unei schițe separate cu valori tonale, cu lumini și umbre, cu alte cuvinte, pe care să o uh, ai în față atunci când pictezi și după care să te ghidezi. Deci dacă îl veți căuta pe Thomas Schaller, veți vedea că el din când în când mai postează și schițe la picturile pe care le face. Sigur, este un desenator foarte bun, arhitect și el ca și mine, s-a lăsat și el de arhitectură și trăiește din acuarelă, din pictură. Deci, iată că n-am murit de foame, se poate trăi. Deci, Adriana, ce să zic, este alegerea ta dacă să faci schiță sau nu. Eu în ultimii 2 ani, cred, n-am mai făcut așa multe schițe. Doar când au fost desene care urmau a fi pictate, bineînțeles, complicate. Deci atunci am făcut schiță. Sau la cursuri. La cursuri fac schiță pentru a nu înnebuni cursanții. Dar așa acasă când pictez subiecte mai, cum să le numesc, comune, da, mai simple, nu mai fac schiță. Am făcut la început. Academiile de artă vând cursuri cu specialiști. Care este părerea dumneavoastră? Părerea mea despre academii sau despre specialiști? Vreau să-ți spun, tu îmi scrii din Belgia. Nu știu cum e în Belgia, știu însă că pe plan mondial sunt vreo 2 sau 3 care fac cursuri interesante și de calitate. Și eu în România am început așa, firav, acum cu aceste cursuri prin e-mail și cu ceea ce va mai urma. Și probabil că vor urma cursuri online, pentru că dacă tot stăm acasă să nu pierdem vremea degeaba. Dar să știi că nu există prea mulți specialiști pe acuarelă în lume. Academiile de artă în general se bazează pe ulei. Pe ulei, pe studii de schiță în cărbune și așa mai departe. Deci dacă vrei să înveți pictură, da, recomand. Sunt multe. Poate o să fac odată o recenzie a lor. Dar în ceea ce privește acuarela, să știi că nu sunt mulți acuareliști celebri care să predea cursuri online. Acuarela nu se predă la nivel profi la școlile de artă, mai degrabă tutoriale pe YouTube. Pe YouTube sau pe Udemy mai găsiți, dar care e problema cu... Pe Udemy sunt de plată, da? De la 11-12 euro până la 30 de euro sau chiar peste 100 de euro, niște cursuri mai complete. Problema cu aceste cursuri și mai ales cu YouTube-ul, problema mare este că toate aceste cursuri nu sunt organizate. De asta eu am început acest curs gratuit, organizat cât de cât, și toate e-mail-urile pe care le veți mai primi de la mine pe baza acestui curs gratuit sau în continuare acestui curs gratuit, mai bine zis, vor
fi cu lecții cât de cât organizate pe niște teme, pe niște subiecte principale de interes comun, astfel încât să puteți învăța într-o manieră un pic ordonată. YouTube-ul este haotic. Pe YouTube găsești de toate și îți trebuie 700 de zile până te prinzi ce e acolo și după aceea încă 700 ca să o iei de la început cu tutorialele, să înțelegi care sunt pentru începători, care sunt pentru intermediari, care sunt pentru avansați. Și apropo, marii maestri nu prea postează pe YouTube pentru că ei au DVD-uri scoase cu 30 de euro bucata, de exemplu, și vor să-și vândă DVD-urile, așa că dacă veți merge la un curs, cum am făcut eu, 9 cursuri, cu mari maestri internaționali, nu-ți vor da voie să-i filmezi, de teamă să nu-i postezi gratuit pe YouTube sau pe pagina ta de Facebook sau mai știu eu pe undeva pe internet. Așa că tutorialele de pe YouTube, Ciprian, da, sunt bune până la un nivel intermediar, aș zice eu, dar foarte greu găsești ceva la nivel avansat. Sigur sunt câteva postări de ale lui Alvaro Castaniet, de exemplu, mai are și Liu Yi una, două postări pe aici, pe acolo, dar nu e ceea ce trebuie. Adică eu vorbesc aici despre materie organizată bine, astfel încât cursantul să înceapă de la A și poate că nu ajunge chiar la Z, dar măcar undeva în mijlocul alfabetului să progreseze și să dobândească cunoștințe serioase. Așa că, da, recomand YouTube-ul, dar sigur, un curs e de preferat. Da, mulțumesc și eu, Adina, pentru așa, mulțumesc, Ciprian. Elena, bine că ai găsit. Nina Ramona zice că e interesant. Ce anume e interesant? Că am spus multe. Așa. Sebastian, ar fi interesant să discutăm cum să extragem esențialul dintr-o imagine, evitând detaliile. Păi exact asta fac la cursul gratuit. Deci, sigur că e greu să faci chestia asta live și eu nu m-aș risca să fac un curs live ca acum, în sensul că nu știi cum merge transmisia la internet și când se poate opri și ce surprize poți să ai și atunci nu se mai aude explicația sau nu se mai vede și așa mai departe. Dar de asta am optat pentru varianta de cursuri trimise prin e-mail, pentru că am filmat și voi mai filma materiale pe tema acoarelei, bine organizate, bine structurate și unde, atât cât știu și mă pricep, vă învăț cum să extrageți esențialul evitând detaliile. Tocmai acesta este scopul cursului. Poate că ar fi potrivit o demonstrație live cândva. Da, dar live în sensul de a veni undeva și de a veni și voi, de a ne întâlni și de a face această demonstrație. Am mai făcut astfel de demonstrații în ultimii ani, în București în special, am făcut și în Timișoara anul trecut. Dar live pe Facebook, nu știu ce să zic. Poate odată o să mă risc și vedem ce iese. Mă filmez oricum cu două camere și dacă nu e bună transmisia, o să postez înregistrarea bună. Da, deocamdată hai să rămânem la dialog, că și încă ceva, dialogul ăsta e experimental și pentru mine, pentru că vreau să văd cum funcționează Tărășenia. Pe ce ar fi bine să ne concentrăm și care ar fi etapele realizării? Da, e foarte interesant să știi de la început pe ce e bine să te concentrezi. Păi pot să-ți spun așa teoretic, fără să-ți demonstrez neapărat. Fiecare pictură are un centru de interes numit punct focal și punctul acela focal ți-l stabilești tu în funcție de povestea pe care o spune pictura ta. Fiecare pictură trebuie să spună o poveste.
O poveste despre lumină și umbră, o poveste despre o acțiune care se întâmplă acolo, deci ceva, trebuie să-ți povestească ceva. Chiar și un coș de gunoi poate fi o poveste. Pictezi un coș de gunoi și poate să iasă o pictură extraordinară. Da? Frumusețea o găsim oriunde, important e ochiul artistului care o redă într-un fel sau altul și emoția, bineînțeles că despre asta este vorba, emoția pe care o stârnești în privitor. Deci trebuie să-ți stabilești acest punct focal mai întâi și întâi și să vezi cum dezvolți pictura în jurul lui. Aici e o mare problemă și sigur îmi fac o autocritică acum, nu mi-e frică și nici rușine să fac așa ceva, pentru că nimeni nu e perfect. Dacă vă veți pune să analizați lucrările mele, de exemplu, dar și pe ale altora și chiar ale marilor maestri, veți observa că avem cu toții tendința să ne pierdem în detalii de pe lângă punctul focal și să le tratăm într-un mod egal, așa cum tratăm și punctul focal. Și atunci pictura iese un pic fie rigidă, fie monotonă, fie lipsită de interes, fie cu 2 sau 3 centre de interes, ceea ce, sigur, este o violare, o încălcare a legilor picturii în acuarelă și, ce să vă zic, dacă te duci cu ea la un juriu, te depunctează, clar. Merg mai departe. Ce ați observat la picturile făcute de noi? Mă întreabă Maria. Am observat multe, dar depinde acum, ce să zic, nu observ aceleași lucruri la un începător, aceleași lucruri ca la un intermediar sau ce observ la un avansat. E total diferită observația mea. Deci la un începător, de exemplu, observ așa în modul general o mare tendință spre a bibili, spre a intra în detalii, spre a se complica. Când am fost la curs la Alvaro Castaniet în 2014, el, pe un ton oarecum nervos, aș zice, la un moment dat, văzând ce porcării făceam acolo, ne-a zis așa ca o lozincă pentru întreg grupul. Băi, zice, voi nu știți ce să mai pictați. Eu când mă uit la un subiect nu știu ce să mai dau la o parte ca să rămână doar esența. Deci cam asta ar fi ideea. Să nu ne concentrăm pe toate detaliile din scenă. Întrebarea este cât eliminăm și ce păstrăm, astfel încât, de exemplu, la un peisaj urban, locul pe care îl pictăm să fie recognoscibil, lumea când se uită să zică, aha, e strada cutare din orașul cutare, cei care au trecut pe acolo și cunosc zona, da, să recunoască ce ai pictat, dar nu trebuie să scrii tot ce există pe pereți, toate reclamele să le pui, toate detaliile felinare și ce mai e prin scena respectivă sau toate detaliile personajelor. Da? Trebuie să sugerezi. Asta este ideea într-o acuarelă. Și apropo, studiați ce înseamnă în istoria picturii stilul impresionist. Când au apărut impresioniștii, poate o să fac și un reportaj sau o postare pe tema asta mai târziu, pentru că ceea ce se pictează la ora actuală în domeniul acuarelei este stilul impresionist. Deci asta se agrează pe plan internațional. Sigur că există și stilul realist, există și hiperrealismul, acela de a reproduce o poză și în loc să o pictez în ulei, că e mai ușor, o pictez în acuarelă, e ca și cum te-ai scărpina invers, da? Dar, ok, oamenii demonstrează că pot. De ce fac ei aceste lucruri? Pentru că pot. Și e bine, adică nu e nicio greșeală în asta, dar majoritatea pictează în stilul impresionist, așa că studiați
stilul impresionist ca să înțelegeți ce înseamnă să creezi doar o impresie și să nu intri în detalii. Ca să răspund în continuare Mari, da? La întrebarea ta, ce ați observat la picturile făcute de noi, la cei care au mai pictat și pictează deja de un timp, să zicem de 2 ani, așa, o medie, da? Ești intermediar, pictezi deja de 2 ani, ce am observat la majoritatea este că se plictisesc. Încep să abordeze subiecte diferite pe care însă nu le stăpânesc și atunci e ca și cum ar redeveni începători. Iar la avansați, ce am observat, aici sigur vorbesc de mari maestri internaționali, la avansați am observat că oamenii pictează căutând să-și dezvolte tehnica, căutând să se depășească pe ei înșiși. Cam asta se întâmplă în privința marilor maestri și sigur, asta este practic dorința fiecărui artist care ajunge la o anumită culme, la un anumit standard, aceea de a se depăși pe sine însuși. Aici ați rămas, nu știu Mari despre ce vorbești, unde am rămas, dar sper că ți-am răspuns cât de cât la întrebare. Elena, suntem mulți începători în acuarelă, e bine să știm de la început dacă pictăm fotografic sau să sugerăm forme cu prim plan accentuat. Păi tocmai am răspuns la întrebarea precedentă, este o alegere. Ține de personalitatea fiecăruia. Eu nu pot să spun dacă e bine sau e rău să pictez fotografic. Sigur, poți să o faci, nimeni nu te va opri, dar din moment ce trăim în epoca în care există aparat de fotografiat, nu văd de ce te-ai chinui ca să pictezi fotografic. Așa că de asta pe plan internațional stilul impresionist este cel agreat și nu cel fotografic. Dar sigur, dacă tu vrei să pictezi de la început fotografic, nimeni nu te oprește. Succes! Ai grijă însă ce materiale folosești, pentru că pictura realistă sau hiperrealistă în acuarelă trebuie să o faci în general pe hârtie de granulație fină sau pe granulație satinată, pentru ca să poți controla culoarea. Granulație fină mai degrabă decât satinată, pe satinată parcă alunecă prea tare. Așa că depinde și, bineînțeles, culori de maximă calitate, deci nu poți să pictezi cu aiureli. Paula, vă rog, cum aranjăm pictura în pagină? Împărțim pagina în 9 patrulatere, știu, dar unde plasăm subiectul principal pentru ca să avem o compoziție plăcută? Când ținem cont de proporția divină, numărul de aur? Când cerul ocupă 1 pe 3 sau 2 pe 3 din pagină. Da, sunt mai multe întrebări în întrebarea ta, Paula. Hai să încerc să le iau pe rând, dar nu o să intru în amănunte. O să fac mai degrabă o postare, un e-mail sau o postare video cu povestea asta, pentru că e foarte mult de vorbit. Deci eu în biblioteca asta, aici vedeți doar 2 rânduri de cărți, dar mai sunt vreo 3. Și mai am și în altă parte încă 2 rânduri de cărți, doar despre acuarelă. Multe dintre ele sunt despre compoziție. Doar despre pictură, pardon, nu doar despre acuarelă. Majoritatea despre acuarelă, restul despre pictură, am și cărți despre pictură în ulei sau acrilice și desen de asemenea, și multe cărți despre compoziție, deci sunt cărți întregi care vorbesc despre compoziție. Numărul de aur, eu zic că n-are rost să ne complicăm pentru început cu așa ceva. O să vorbim poate într-o postare și despre ce înseamnă secțiunea de aur, raportul acesta pe care maestrii din renaștere cel puțin îl utilizează. L-am utilizat și eu în unele picturi, sigur nu și-a dat nimeni seama de asta. Așa că ce pot să spun? Pentru început eu zic că nu e cazul să ne complicăm.
împărțim pagina în 9. Da, tu vorbești despre regula treimilor aici. Căutați pe Google ce înseamnă regula treimilor și mă întrebi unde plasăm subiectul. Păi într-unul din cele 4 colțuri, din cele 4 puncte care se creează la intersecția liniilor. Deci acolo pui sau în două chiar. În orice caz nu centrat, fie într-o parte, fie în altă parte. Și, dar sigur, despre compoziție s-a vorbit și se va vorbi mult și sunt cărți întregi. Deci ar trebui să fac un material special pe tema asta și ar lua foarte mult timp. Acuarelele Art Creation, mă întreabă Adina, pensule din fibre sintetice și hârtie Multitechnics A5, toate cumpărate din magazin de specialitate. Am făcut prima mea pictură, flori de magnolie, însă vreau să aprofundez tehnica picturii în acuarelă și tot ce e nevoie. Îmbinarea culorilor, ce ne puteți spune? Pictura cu lalele roșii e foarte frumoasă. Bănuiesc că te referi la pictura mea. Mulțumesc. Acuarelele Art Creation le-am utilizat la început. Sunt acuarele semi-profesionale. Deci nu, dacă vreți acuarele profesionale, atunci vă recomand Nevskaya Palitra, acuarelele rusești, cu toată gama lor de White Nights, Sonet, Ladoga, Leningrad și nu știu dacă mai au vreuna. Apoi, sigur, alte mărci de renume mondial, cum ar fi Schminke, cum ar fi Winsor & Newton, cum ar fi Daniel Smith, Sennelier, Holbein, și sigur mai sunt Rosa, sunt acuarele noi, apoi mai avem acuarelele de la Normal Sans, nu știu exact, sunt foarte noi, nu le-am probat. Sabina Popovici, dacă intrați pe pagina ei, ea lucrează cu ele și este foarte încântată de ele. Eu nu le-am probat, deci nu știu să vă spun despre ele cum sunt. Dar și Lucas, mai există o marcă germană, Lucas, iarăși sunt acuarele de o calitate foarte, foarte profesională. Acuarelele Art Creation, așadar, eu le-am utilizat la început, acum nu le mai utilizez. Pensule din fibre sintetice, păi da, oricând, oricât de profesionist devii, vei folosi pensule din fibre sintetice, dar îți vor trebui și pensule cu fir natural, în general de veveriță sau din alte animale mai mult sau mai puțin domestice, da? Cum ar fi capra, cum ar fi poneiul, cum ar fi lupul, de exemplu, chinezii lucrează mult cu pensule cu păr de lup, Liu Yi lucrează cu pensulă cu păr de lup și de asta lucrările lui au o anumită magie și din cauza pensulei, nu doar a talentului său. Am făcut prima mea pictură, flori de magnolie, te rog să mi-o trimiți pe e-mail, Adina, ca să o văd, da? Vreau să aprofundez. Păi abonează-te, sper că te-ai abonat la mini-cursul meu gratuit, plus la ceea ce va urma, pentru că mini-cursul ăsta nu se oprește la cele 5 e-mail-uri pe care eu le-am trimis. Mă rog, cei care ați terminat ciclul de 5, ați observat că au mai venit între timp și un e-mail bonus și un alt e-mail cu alte sfaturi și vor mai veni și altele zilele următoare. Încerc cam o dată la săptămână să trimit câte o lecție. Salut, Rodica! Mulțumesc pentru implicarea dumneavoastră, mă bucur că am onoarea să vă cunosc. Gabriela, da, mă bucur și eu, bine ai venit. Laura, ce părere aveți despre creioanele acuarelabile, folosite pentru detalii finale? Le-am folosit câteodată, într-adevăr, așa cum spui tu, pentru detalii finale, adică acolo unde e foarte, foarte greu să bibilești cu pensula nu știu ce fel de detaliu, am dat cu creionul acuarelabil, dar vreau să-ți spun un lucru, creionul acuarelabil este o găselniță. În ce sens? Tu dai cu creionul și apoi trebuie să dai cu pensula udă ca să împrăștie acel creion și să iasă o pată de culoare pe care n-am înțeles de ce nu poți să o faci direct cu acuarela. De ce trebuie să dai cu creionul ca după aceea să o dai cu acuarela. Eu nu prea găsesc rostul creionului acuarelabil, pentru că dacă vrei să lucrezi la niște detalii mărunte după ce faci o acuarelă și chiar ai nevoie de ceva,
poți să lucrezi cu creion colorat. Nu-ți trebuie neapărat creion acuarelabil. Scopul creionului acuarelabil este să se dizolve, nu să întărească detaliile. Deci ce părere am, nu le-am prea folosit, decât foarte, foarte rar. Să sperăm că în iulie vom fi teferi și puteți face un live pe grup mai mare de 8 persoane. Da, un live să vin într-un oraș. Dar un live în grup, pardon, nu pe grup. Live aici pe grup putem face oricând, nu trebuie să așteptăm luna iunie. Și chiar, uite, văd că îmi scrieți chestia asta, uite, chiar o să o facem într-o zi, să vedem ce iese, sunt foarte curios. Fabriano, se va mai ține? Din câte știu eu, nu s-a anulat, dar organizatorii sunt în expectativă. Deci nu se știe. Ce știu este că s-a anulat excursia de după Fabriano la Milano. Era încă o săptămână de excursie de pictură cu liderii din țările participante, unde trebuia să merg și eu și s-a dus pe apa sâmbetei, deci nu se va mai ține. Veți ști oricum. Oricum, Fabriano, dacă se anulează expoziția de la sfârșit de mai, probabil se va reprograma pentru toamnă, așa că anulată complet nu va fi. Deci stați liniștiți că nu vor ăștia să ne dea bani înapoi. Carol zice, ar fi interesant și de folos dacă ați avea cel puțin o carte scrisă de dumneavoastră cu bazele elementare ale artei în acuarelă. Păi există multe cărți, în limba română există doar una și este o traducere a unui autor străin, Biblia picturii în acuarele, nu o mai găsiți, nu o căutați, că o căutați degeaba, a fost comercializată în urmă cu foarte mulți ani în librării, eu de acolo am luat-o. Undeva prin 2012-2013 am cumpărat-o și s-a epuizat. Dar nu e cea mai grozavă carte pe care eu am găsit-o. Cărți grozave despre acuarelă este cartea lui Joseph Zbugwicz, nu am aici la îndemână, dar ce am aici în spatele meu sunt 3 cărți ale lui Alvaro Castanet. Deci de acolo, și nu numai ale acestor două autori, că mai sunt și altele. Aș fi nedrept să nu amintesc pe Thomas Schaller, să nu amintesc pe Yuko Nagayama, pe Janine Galicia, deci foarte mulți pictori de succes internațional care au scris și cărți și în care într-adevăr te învață bine cum să pictezi. Dar sigur trebuie să știi engleză sau franceză sau spaniolă. O carte scrisă de mine, cred că tot tu mi-ai mai zis odată, dar mi-au mai zis și alții. Poate într-un viitor o să mă apuc să fac și așa ceva, deocamdată nu mă concentrez pe asta, dar rămâne deschis subiectul, deci nu neg că n-ar putea fi cândva așa ceva. Știți cum e treaba asta cu scrisul unei cărți? Ar trebui să fii cineva la nivel internațional ca să poți să te erigezi în marele guru al lecțiilor scrise. Ori atâta timp cât eu, acum vorbim de mine, da, nu am ajuns măcar în revista The Art of Watercolor, adică măcar vorba vine, că acolo dacă ajungi ești maestru, sau în Watercolor Artist, da, revista americană. Nu știu dacă e necesar neapărat să mă pun să scriu o carte, dar o lăsăm pe viitor. Nu vreau să pictez fotografic, zice Elena. Foarte bine, pictează într-o manieră impresionistă, că asta este la modă. Mie îmi flicăre ecranul, nu știu dacă la voi se întâmplă asta. Mă auziți, mă vedeți bine? Sper că e conexiunea încă bună. Văd că lumea nu reacționează negativ. Ce părere ai despre abstractul în acuarelă, mă întreabă Florentina. Păi, întrebarea e retorică în cazul tău, nu?
Tocmai am anunțat în decembrie și urmează să reînnoim anunțul, dar uite, profit de ocazie să o fac acum. Dacă se va ridica embargoul și se va termina cu porcăria asta internațională pe care o trăim cu toții și care ne afectează într-o mai mică sau într-o mai mare măsură, în iulie, la început de iulie, împreună cu tine, o să ținem un curs despre abstract și concret în acoarelă, adică eu cu concretul, tu cu abstractul. Pentru asta am spus-o pentru ceilalți, cei care n-au văzut probabil anunțul nostru. Ce părere am despre abstractul în acoarelă? Eu nu știu să pictez abstract, nici în acoarelă, nici în ulei, dar îmi place. Nu m-am apucat niciodată să pictez abstract, deși mici tentative așa am mai avut pe aici pe acolo, dar îmi place. Deci consider că trebuie să te ducă capul ca să faci o pictură abstractă în acoarelă și evident să te țină și balamalele talentului, pentru că nu e chiar așa de ușor pe cât pare. Deci, da, tu ai foarte mari inclinații spre abstract în acoarelă, așa că dă-i înainte că faci bine. Am cartea de pictură cu stilul impresionist Claude Monet și reședința sa din Franța, așa, recomand tuturor, perfect. Da, mulțumesc, Adina. Abstract cu un element realistic, zice Florentina. Da, de dorit. De dorit. Ăla să fie punctul focal. Salutare, Mircea. Mulțumesc că ești aici. Mircea Corcodel, vreau să vă spun, este vicepreședintele Asociației Pictorilor Acoareliști și el este de asemenea președintele Asociației Arhitecților Acoareliști din România. Și am avut marea surpriză ca printre cei care s-au înscris la cursul meu gratuit prin e-mail să găsesc și e-mailul lui Mircea. Dar nu numai atât, mă trezesc într-o zi că Mircea îmi trimite lucrările făcute după cursurile mele gratuite. Și am glumit cu el, sigur, Mircea e arhitect, pictează de mulți ani, pictează foarte bine. Uitați-vă pe pagina lui de Facebook ca să înțelegeți despre ce vorbesc dacă nu-l cunoașteți. Și am glumit cu el spunându-i, zic, la felul în care ai pictat lucrările, ești cel mai bun elev al meu. Sigur, a fost o glumă. Dar mulțumesc încă o dată pentru că te-ai implicat și profit de ocazia asta să fac reclamă practic asociației noastre. Sigur mă va întreba Carmen Costea, dacă e aici, dacă nu e mă va întreba ea oricum, când dau drumul la înscrieri. Păi vroiam să dau drumul la înscrieri în Asociația Pictorilor Acoareliști acum, în luna martie, dar a venit pandemia și s-a dus pe apa sâmbetei toate înscrierile, așa că o lăsăm pentru după și vedem. Asociația există din decembrie 2018. Atunci am legalizat-o, dar încă nu am inclus niciun membru cotizant în ea, pentru că ne-am ocupat anul trecut cu 700.000 de alte expoziții și acțiuni pe tema acoarelei și efectiv n-am avut timp să mă ocup. Cere timp să te ocupi de o asociație și cine a făcut o asociație știe. Gabriel am zice, sigur domnul Crocodel are lucrarea cea mai bună. Exact, e mai bună decât a mea. Super ideea cu chatul în condițiile date. Da, am ajuns la finalul întrebărilor și iată că deja de 58 de minute, aproape o oră, am stat să vă povestesc. Dacă mai sunt întrebări, vă rog să le puneți acum, să le scrieți în chatul transmisiei. Dacă nu, atunci o să încheiem și vă super mulțumesc pentru că v-ați conectat și m-ați urmărit. Deci aștept întrebări, dacă mai sunt. Dacă mai aveți întrebări,
De unde putem cumpăra revistele maestrilor? Păi te referi la reviste sau la cărți? Cărțile, unele nu le mai găsiți. Eu, de exemplu, care sunt puțin cam maniac, așa, am căutat cu disperare cartea lui Joseph Zbugvich, apărută prin anul 2000, și am găsit-o la $5.000 într-un anticariat din America și am zis chiar așa n-am ajuns să fac atâta risipă, deși mi-am dorit-o. Dar timp de vreo 4 ani am tot căutat-o, de prin 2012 sau 2013 până în 2017. Am tot căutat-o și în 2017 am găsit-o cu 150 de euro la un anticariat din Statele Unite sau din Anglia, nu mi-aduc aminte bine de exact de unde. Și am cumpărat-o. Deci cred că este cea mai scumpă carte din toată biblioteca mea. 150 de euro am dat pe o carte. Dar evident, la cât de căutată e, dacă voi vrea să o vând cândva, peste câțiva ani, peste mulți ani, o să o vând cu mai mult de 150 de euro, așa că asta este o investiție. Restul cărților, sigur, nici prima carte și a doua carte a lui Alvaro Castaniet nu le mai găsiți, decât poate tot așa prin anticariat la suprapreț. Dar dacă vă uitați pe amazon.com sau amazon.de, găsiți cărțile maestrilor. Deci reviste, dacă te referi la reviste, Elena, există două reviste. Există The Art of Watercolor sau varianta ei în limba franceză, L'Art de l'Aquarelle, cred că am pronunțat bine, nu știu franceză. Și există Watercolor Artist, care este editată de americani. Deci, practic, astea sunt cele două mari reviste de referință. Intri pe Google, cauți aceste reviste și editurile lor și poți să cumperi cel puțin variantele lor în format PDF, chiar și din anii trecuți. Colecția, cu alte cuvinte. Dacă faci un abonament pe an, e undeva la 17 euro 4 reviste. Dacă le cumperi din anii anteriori, e cam pe la 8 euro bucata, cred. Dar nu știu. Deci caută pe Google Art of Watercolor și Watercolor Artist și intri pe paginile lor și vezi ce se comercializează. Dar poți să găsești numerele anterioare. Hârtia satinată pentru ce lucrări poate fi folosită? Hârtia satinată poate fi folosită pentru lucrări în care vrei să bibilești, în care vrei să detaliezi, în care vrei să faci multe lucruri pictate cu amănuntul. Pentru asta este bună hârtia satinată, curge altfel vopseaua pe ea. Dacă pictezi într-o manieră impresionistă pe hârtia satinată, nu o să-ți placă. Nu o să-ți placă felul în care se comportă hârtia, felul în care se comportă culoarea pe hârtie. Așa că eu îți recomand hârtie de granulație groasă, rough, da? Grano grueso, sau hârtie de granulație fină. Veți găsi și denumirea de hot pressed sau cold pressed, deci presat la rece sau presat la cald. Presat la cald înseamnă hârtia satinată, presat la rece înseamnă hârtia de granulație fină. Deci satinata este mai fină decât cea fină. E super fină, e ca o hârtie ca și coala de Xerox, numai că e mai groasă. Deci dacă vrei să lucrezi detalii, trebuie să-ți cumperi hârtie satinată sau fină. Se va mai face o expoziție cu lucrări din România? Da, dar abia la anul. Deci anul ăsta nu. Pentru că am făcut anul trecut două. Am făcut anul trecut în ianuarie prima expoziție națională de pictură în acuarelă din România
și am făcut în aprilie prima expoziție internațională, legată fiind de Societatea Internațională de Acoarelă la care noi suntem afiliați. Așa că anul 2020 este un an de pauză și în 2021 o să facem a doua expoziție națională. Iar în 2022 abia o să facem a doua expoziție internațională. Deci nu o să mai le aglomerăm așa, pentru că eu anul trecut, în primele 6 luni ale anului, am făcut vreo 17, cred că, picturi în total. N-am mai avut timp să lucrez aproape nimic. Am lucrat numai pentru asociații și pentru organizat expoziții. Și așa am ținut-o până în august. Din august am început să mă mai eliberez. Dar oricum, până la ultima expoziție pe care am organizat-o în Spania în toamnă, la sfârșitul toamnei, anul trecut, am ținut-o doar în organizări. Da, mulțumesc Mircea, mulțumesc Mari, Carol, tuturor celor care îmi adresați cuvinte frumoase. Felicitări pentru idee, îmi zice Florentina. Care idee? Vreau să încep să lucrez câte ceva, zice Laura Maria, și sunt în faza de informare. Perfect, dacă nu te-ai abonat, abonează-te la cursul meu gratuit, intră pe pagina iovanelo.ro, introduci adresa de e-mail, apasă pe butonul de abonare. Apropo, astăzi mi-a scris cineva, zice, e un pic de confuzie, abonare înseamnă cu plată. Nu e un abonament plătit. E un abonament ca să primești lecțiile într-un serial. E ca și cum Netflix îți oferă o lună de abonament, dar e gratuit. După care, dacă vrei, mai plătești, dacă nu, nu mai plătești. Revista în franceză, L'Art de l'Aquarelle, Art of Watercolor. Apare bilingv, franceză-engleză. Da, vă rog să reluați. Da, acum se aude. Ok, se aude. Informațiile, bine. Bine, ei, se aude. Oricum, o să postez video bun. Da? Vă rog să reluați, îmi spune Ștefan, informațiile referitoare la reviste. Dacă acum se aude, păi există două reviste, spuneam, pe plan mondial. Există Art of Watercolor, editată în Franța, în două limbi, în franceză și engleză, L'Art de l'Aquarelle sau Art of Watercolor, și există Watercolor Artist, editată de americani. Le puteți găsi dând pe Google după numele lor, intrați în pagina editurii și puteți să achiziționați numerele care au fost deja publicate în anii trecuți, în măsura în care ei le vând. Știu că Watercolor Artist vinde numerele din anii trecuți pe pachete, undeva pe la $17 fiecare pachet. Art of Watercolor e undeva pe la 8 euro, dacă nu mă înșel, fiecare număr din cele care au trecut. Așa, da, Florentina, ideea de a face un video în direct. Păi, mulțumesc și eu pentru că ați participat. Văd că transmisiunea este cu probleme, ori de la voi, ori de la mine, dar cum îmi scrie foarte multă lume că s-a întrerupt, înseamnă că nu e de la voi, ci e de la mine mai degrabă, deși internetul meu se presupune că e bun. Mai este un aspect, să nu uităm că foarte multă lume stă acum închisă în casă și stă pe net. Deci s-ar putea ca rețeaua să fie foarte solicitată și la această oră mai ales. Mi-a venit o idee, poți să ne trimiți o imagine pe care să o lucrăm în tandem și să postăm rezultatul pe care îl vei comenta public. Nu știu dacă e o idee bună. Eu pot să fac chestia asta, dar nu e o idee bună să comentez public ceea ce v-aș spune fiecăruia în privat, pentru că unii s-ar putea să se simtă prost, văzând că sunt criticați. Adică nu vor fi doar laude, vor fi și critici. Sigur că într-un curs restrâns, treaba asta merge făcută. Poți să critici omul și alți câțiva cursanți în jurul tău, văd ce spui fiecăruia și învață unii de la alții.
Dar să faci asta public cu 7 miliarde de oameni care te pot vedea pe Facebook, zic eu că n-ar fi o idee tocmai bună. Pot eventual să trimit o temă și să comentez rezultatul în privat fiecăruia. Dar nu știu de ce aș face așa ceva, pentru că aveți odată cursurile pe e-mail pe care vi le trimit gratuit și acolo aveți teme și veți avea teme și de acum încolo. Nu știu de ce aș face chestia asta public. Dar mă rog, e o idee. Se poate încerca la un moment dat, dar nu cu comentarii publice. Nu, asta n-am să o fac niciodată, să comentez public. Decât dacă cineva îmi cere în mod expres și îmi spune: bă, eu vreau să mă expun, zi despre lucrarea mea, ce crezi tu că e bine, ce crezi tu că e rău, și să afle toată lumea, să învețe toată lumea din greșelile mele. Da, dacă cineva îmi dă această permisiune, pot să fac asta. Continuă ideea cu lucratul în tandem. Să stabilești o oră și o dată la care să le postăm, în așa fel încât să nu ne influențăm. Da, se poate face chestia asta. Și cine vrea să îi fie comentată public lucrarea, eu o pot comenta. Cel mai interesant ar fi să o comentați și voi la ceilalți, să vă dați cu părerea, să fie la fiecare lucrare 11 comentarii din partea tuturor, că așa se învață. Deci dacă aveți curajul să faceți chestia asta, eu sunt încântat. Ștefan, adaugă-mi și adresa mea de e-mail. Nu, Ștefan, nu ți-o adaug eu, adaug-o tu. Deci intră pe pagina iovanello.ro, intră acolo, urmează instrucțiunile și te adaugi tu, te abonezi tu. Deci degeaba îmi scrie adresa, că nu ți-o voi adăuga eu. Intră pe pagina de abonament, adaugi tu adresa acolo, apeși pe butonul roșu de abonare și o să începi să primești e-mail-uri. Primul e-mail îl vei primi în câteva minute, este un e-mail de control ca să vezi dacă îți intră mesajul în spam sau nu. Apoi a doua zi vei primi prima lecție și după aceea din 3 în 3 zile vei primi câte o lecție. Deci te rog, abonează-te tu cu adresa ta de e-mail pe pagina mea de abonare. Poate comenta cel care stăpânește cât de cât tehnica. Da, sigur că cel care stăpânește cât de cât tehnica. Dar poate comenta și cel care nu stăpânește tehnica. De exemplu, poate comenta privitorul care doar admiră acoarela, să ne spună ce simte când vede lucrarea respectivă, ce îi spune lui acea lucrare. Și părerile astea sunt importante, pentru că până la urmă noi nu vindem la pictori, la specialiști. Noi vindem la clientul, la utilizatorul de pe stradă a picturilor noastre, nu? Care își pune pictura noastră pe perete și îi place. De ce îi place? Asta este interesant să aflăm. Deci, da, pot comenta toți, practic, dar cu aprobarea celui în cauză. Adică nu vreau ca cineva să se simtă lezat că poate va primi niște bubuituri destul de pronunțate la un moment dat, dacă va comite atrocități în acoarelă. Așa că, sigur, depinde acum de stilul și de sensibilitatea fiecăruia. Bun, dragilor, dacă mai sunt întrebări, mi-ar place și mie ideea cu tandemul și nu m-ar deranja critica și de la dumneavoastră și de la ceilalți participanți. Pentru o începătoare ar fi grozav. Perfect, o să o facem. O să o facem, mă voi gândi la o temă, să nu fie nici foarte grea și pe care să o lansez la un moment dat și la o anumită oră toată lumea să vină cu postări și să o comentăm. Dar îmi vine o altă idee, cred că asta am putea să o facem creând un grup. Voi crea un grup pentru așa ceva. Nu o să o facem public, adică cine vrea să facă această postare și să primească critici din partea tuturor, să se înscrie într-un anumit grup. Bună idee! Mersi că mi-ați dat ideea, uite că am continuat-o eu. O să creez un grup special, un grup închis, da?
în care o să intre doar cei care vor să participe la acest fel de pictură interactivă sau cum să o numesc. Perfect, mulțumesc. Va trebui să fim delicați unii cu ceilalți, putem critica frumos, pozitiv și nu negativ, poate. Ai vrut să zici, Elena. Depinde acum, că unii poate să o ia foarte personal când critici și au senzația că ai ceva cu ei. Dar atunci când voi lansa povestea asta și vom posta în acel grup special, fiecare atunci când va posta va trebui să lase un comentariu și să spună dacă vrea critici publice și atunci să-și asume, sau dacă vrea comentarii pe mesaj privat. Pe mesaj privat eu îi voi da feedback-ul respectiv și de asemenea cine mai vrea poate să-i scrie pe mesaj privat și să-i spun. Magda, nu e târziu să începi, chiar dacă nu ai mai lucrat cu acvarelă. Dacă nu te-ai înscris la mini-cursul meu gratuit, e momentul să o faci acum. Intră pe www.iovanelo.ro și poți să participi la aceste lecții pe care eu le ofer cu drag tuturor. Sigur, sunt niște lecții simple, deci nu vă așteptați ca într-un curs destinat mai întâi începătorilor și după aceea celor intermediari să ajungeți maestri peste noapte. Dar este un început bun, este un început organizat pe care eu l-am gândit. Și vreau să vă spun că înainte să lansez am lucrat 2 luni sau 2 luni jumătate la această serie de e-mail-uri. Deci nu a fost chiar așa de simplu să o concep. Tocmai pentru ca oamenii să învețe într-un mod structurat, într-un mod organizat, nu haotic. Că așa, repet ce am spus la început, te poți uita pe YouTube și găsești 7 miliarde de tutoriale, dar îți prinzi urechile în toate. Laura zice, critica e percepută după cum e intenția celui care o face, răutăcioasă sau constructivă. Mă gândesc că într-un grup nu ne-am înscrie să ne batem joc unii de alții. Nu, nici vorbă de bătăi de joc, dar oricum și critica relativ constructivă, să zic, poate la un moment dat să fie interpretată ca fiind răutăcioasă. Oamenii sunt foarte sensibili. Am constatat chestia asta pe propria piele, așa că te-ai abonat. Foarte bine, Magda, felicitări. Dacă nu v-ați abonat încă, faceți-o pentru că timp este. Va fi distractiv cu grupul, așa ne putem cunoaște mai bine socializând. Da, sunt perfect de acord și vom beneficia cu toții de aceste idei pe care le vom vehicula acolo, pentru că până la urmă vom învăța unii de la alții. Adică să nu aveți impresia careva că dacă eu am inițiat această serie și predau lecții, eu am terminat cu învățatul. Nici vorbă. Ia uitați câte cărți mă așteaptă să le citesc, că nu le-am citit pe toate, și câte alte videouri și cursuri mă mai așteaptă pe mine la rândul meu să le parcurg. Așa că dacă trăim mult, nu avem altă treabă decât să ne bucurăm sufletul pictând în acoarelă, nu? Cum mi-am intitulat eu povestea cu cursul gratuit. Mai aștept un minut. Dacă mai sunt întrebări, puneți-le acum. Dacă nu, deja de o oră și 22 de minute vorbim. Nici nu mi-am imaginat că o să dureze atât, dar mă bucur că a durat atât și vă mulțumesc foarte mult pentru că ați participat. Eu nu văd numărul participanților. Dacă cineva se pricepe la aceste transmisii live, să mă ajute și pe mine să-mi spună unde văd numărul participanților. Nu-mi dau seama cât sunteți logați. Cum ar fi dacă, dincolo de aceste reguli pătrate, am deveni oval și am sparge capul oului și am deveni liberi și am avea curaj să ne arătăm așa cum simțim? Eu simt pictura ca pe o plăcere, tehnica mi se pare un chin pentru că simt că mi se pun limite. Carmen, fii atentă!
Foarte multă lume are problema asta a ta cu regulile. Dar vreau să-ți spun, poți picta fără reguli. Dar, uite, dacă nu mă lua pe mine în serios, dar te provoc să-l iei măcar pe Picasso în serios, că Picasso, vorba aceea, e Picasso, da? A fost cineva la viața lui. Și chiar și după ce a trecut dincolo. Ideea este următoarea. Picasso a spus așa: trebuie să înveți regulile mai întâi ca un profesionist pentru ca să le poți încălca ulterior ca un artist. Și cu asta cred că ți-am spus tot. Așa că dacă vrei să nu pictezi după nicio regulă, poți să o faci, dar știi ce pictură vei obține? O pictură de amator. Dacă vrei să pictezi ca un profesionist, atunci trebuie să cunoști anumite reguli. Și anumite reguli nu le poți încălca. Niciun profesionist nu le încalcă. Unele le mai încalci, dar unele nu. Așa că îmi pare rău să te dezamăgesc. Dacă cumva vrei să pictezi fără reguli, vei ajunge doar la un nivel de amator, dar niciodată nu vei face performanță. Cel puțin nu în acuarelă. Eu sunt începător, am văzut o acuarelă, vază cu flori, în care vaza era mică, iar buchetul de flori uriaș. Și nu trebuie să se supere nimeni. Învățăm sub îndrumarea dumneavoastră. Da, corect. Deci când vedeți o lipsă de proporții în lucrare, sigur că dacă omul respectiv permite corectura publică, puteți să-i spuneți. Dacă nu, îi scrieți pe mesaj privat părerea. 85, 28, 48, mamă, ce cifre, da. Deci, clar. Lângă live. Ecranul meu este altfel. Deci, Adriana, eu nu am ecranul pe care îl aveți voi, eu am ecranul celui care transmite și aici nu mi apare. Deci poate când o să închid o să văd o anumită statistică. Comentariul a fost întrerupt tot timpul. Ok. Bine. Ne apropiem de aproape o oră și jumătate. Eu zic că pentru seara aceasta este suficient. Oricum o să beneficiați de transmisia completă, fără întreruperi sonore. O să vedeți ce am răspuns la fiecare. Chiar și atunci când s-a întrerupt o să aveți sunetul complet. Așa că vă mulțumesc tuturor pentru participare. Vă mulțumesc pentru răbdare, vă mulțumesc pentru comentarii, pentru întrebări și spor la pictat. Nu abandonați visul, urmați-vă acest minunat vis al picturii în acuarelă și transpuneți-l în realitate. Așa că până data viitoare, spor la pictat. Tuturor o seară plăcută în continuare. Vă salut cu mult drag. V-am pupat.